azi răspundem din Germania. Care deranjează pe Țanca, răspundem noi. Frații mei, putere mare, peste tot avem valoare. Frații mei, ochii mei. După bătaia pe care a mâncat-o în Germania, în apărarea lui Țancă Uraganu, au sărit celebrii Hells Angels. Aceștia au avertizat că oricine se mai ia de Țancă Uraganu, vor avea de a face cu ei. Cine să fie șmecher din România, de altă țară, care mai deranjează odată, răspundem noi din Germania cu frații mei. Asta sunt oamenii de la o echipă, nu vrei să dau nume, dar sunt șmecheri adevărat. Dacă aveți probleme cu Țanca, veniți și bateți pe noi. Da? Lasă-ți pe el în pace. Din azi răspundem din Germania. Care deranjează pe Țanca, răspundem noi. Și vine grav. Venim la voi în casa și batem în fața de copii pe voi. Aveți grijă ce faceți cu Țanca. Asta a fost ultima anunț și vine răspuns de la noi.